Hey. Hello. Hey. Gerek yapanız yanlışta. Siz? Ben de bunu diyorum. Aici, imediat, este o uliță strâmtă și dacă mergeți pe sus, pe ulița asta strâmtă, o să ajungeți la casa cea mai veche din Rimetea. Aici să mergeți sus.
de culturi. Inclusiv în porți se văd elemente săsești, elemente secuiești. Deci nu-și făcea fiecare femeie pentru ea sau pentru familie, ci erau făcute de diferiți oameni, de diferiți meșteșugari. Și totul ce vedeți aici, toate porturile sunt făcute în anii 1800. Ce este? Făcută din fir de aur la margine sus, vedeți? Aici asta roșie, dantela roșie pe șorț. După aceea, în față, vedeți partea asta care e pe pânza albastră, asta roșie. Da, da. Aia, gulerul negru, e făcut tot așa și aici este bucățica asta de pe piept, vedeți? Da. Și asta de fir de aur e făcută tot așa. Și mai am încă la o bluză, aici tot așa, deci asta e model, adică portul de femeie tânără. Tot așa e făcută cu ciocanele și aici în mânecuța femeii, aici, da, tot așa se face. Da. Partea albă este făcută tot așa, cu ciocanele. Uite. Ulița asta se mereau către minele de fier. Aici este un muzeu. Muzeu particular. Mai de mult de aici aducea apa pentru oameni. Unde curge, unde mai strâng, acolo beau animalele. Și unde mai lat, acolo spălau hainele și acum culoarele spălau. Nem előzhetsz meg egyet. Én már megelőztelek.
Az még kényelmesebb. Sorry? Okay. I think it's okay. Guys, I will try it. It's okay.